Okay, passport together for the border. Right now. Ah, ok. Acum ne gândeam că e ciudat, că noi nu mai avem pașapoartele, adică... Bấm điện thoại đi. Hello. Hello! Kêu chủ nhà. Không, điện thoại đi, kêu chủ nhà. Ai înțeles tot, nu? Face aici! Suntem în autocar, în Phnom Penh. Astăzi plecăm spre Vietnam. Aveam un autocar foarte spațios și o să fie o plăcere să mergem cu el 6 ore până în Ho Chi Minh sau Ho Chi Minh, nu știu exact cum se pronunță. Sau Saigon. Saigon, da, numele Mai pe scurt. vechi. Da, mai ales să mergem cu autocarul din Cambodgia în Vietnam pentru că e mai ieftin. Da. Erau și zboruri spre Hanoi sau spre Da Nang, dar erau cam de 3-4 ori mai scumpe decât autocarul. Autocarul ne-a costat 28 de dolari de persoană. Deci uitați-vă ce fotoliu aici. Avem și priză și USB și din asta. Și cât spațiu am la picioare, că aproape că pot să mă întind. Da, de mult, cred că e prima autocar în care pot să stau și foarte lejer. Și fii atent că pot să-mi ridic și asta la picioare. Păi stai aici ca în șezlong. Nu sunt alea de la mall care fac masaj. A, și fii atent că mai am și măsuță. Da, măsuță. Mișto. Chiar mișto. Deci am și loc la picioare, pot să stau super lejer. Ce? Păi, dar eu nici nu mai ajung la chestia din față în care îți pui picioarele. Îmi place. Da, și avem și internet, deci să fie ok în principiu. Ne explică drumul, traseul, băiatul care e steward sau cum se numește. Deci am primit și cafea. Sau ce e asta? Passport. Arabica și robusta. Okay, passport together for the border. Right now. Ah, ok. You have visa for Vietnam? Yeah, sure. Yes. Deci ne-au dat apă, ceva de mâncare, o din asta de patiserie, cafea și un prosop. Am avut din asta și data trecută și e ca un prosop din ăla umed. Și tocmai ne-au cerut pașapoartele și viza pentru Vietnam. Da, să ne trecă ceva tabela, am înțeles. Da, dar poate le dă el la vamă, nu le mai dăm noi. Păi, pe noi internet spunea că dacă vrei să facă ei toate procedurile, trebuie să plătești 2 dolari, dacă nu mă înșel, de persoană. Tu oricum trebuie să mergi și tu. Adică Da, nu nu e ca știu. și când rămâi în autocar, că trebuie să-ți duci bagajele, bănuiesc. Da, da, bagajele se treci, din câte am înțeles, la fel ca la când treci la Turcia, adică le dai jos, le scanezi și după care te duci înapoi la până cu vama cu bagajele, dar nu știu, să vedem acum. Cred că o să ne le dea înapoi. Pentru că pe internet aia scria că erau review-uri destul de proaste, că ziceau că cer bani pentru formalitățile de viză, de trecerea frontiere, doar că ei ziceau că e o chestie legală, pentru că practic fac ei formalitățile. Dar e un pic ciudat, că în mod normal trebuie să... Să întreb. Ce să întreb? Dacă vrei să ai parte de serviciul ăsta sau nu. A, da, nu, mă refer că ar trebui la vamă să mergi acolo, să facă poză, să te vadă, nu? Nu știu, o să vă spunem cum a fost, că nici noi nu știm cum o să Da, fie. da. Că oricum acolo nu o să putem filma, pentru că e interzis.
au trecut 5 ore de drum. Mai avem puțin până ajungem la destinație. Da, suntem la mall din nou. E a doua pauză pe ziua de azi. Am ieșit practic din Cambodgia. Și acum ne-am oprit la un duty free pentru mâncat, mers la baie și după o să ne urcăm iar și mai avem cam o oră. Da, cam așa, de 2 ore, o oră jumate. Da, ideea e că ajutorul de șofer ne-a luat pașapoartele și viza și s-a dus el să facă procedurile de intrare în Vietnam. Acum sperăm că e ok chestia asta. Acum ne gândeam că e ciudat, că noi nu mai avem pașapoartele, adică... Da, vă ziceam că pe internet scrie că e varianta asta, doar că se plătește și momentan nu ne-au zis nimic, nici de plătit, nici de faptul că e la alegere varianta asta, pentru că la pașapoartele la tot grupul. Suntem vreo 12 oameni, cred că 15. Da, autocarul nu e plin. Da, e mult gol, adică așa, jumătate. Da. Și a luat pașapoartele și astea la toți pasagerii, vizele de Vietnam. Acum ne gândeam că nu e chiar ok, că Păi da, nu e chiar ok. Da, nu știu. Că noi ne gândeam că o să îi dăm pașapoartele, ne luăm bagajele, pentru că aici trebuie să scanăm bagajele, ne-a zis și cel în autobuz, și să coborâm împreună. Noi practic mergem să scanăm bagajele și el se ocupă acolo, la ghișeu de pus ștampila. Cum se mai procedează, că și în Europa mai se proceda la fel, doar că tu vedeai practic în autocar unde e omul cu pașapoartele. Da. Deci când am fost în Grecia, odată tot la fel s-a întâmplat, dar că da, aici practic noi suntem în zona aia de Dintre două țări. Da, zona nimănui. La ieșire din Cambodgia ne-au luat amprentele. Mi-au luat ăștia amprentele de la toate degetele. Nu mai am amprente, gata, Da. le-am luat. Și ne-au pus ștampila și gata. Da, a durat puțin. Nici nu a fost coadă mare, pentru că nu era un autocar, dar a durat puțin. Acum stăm aici jumătate de oră până se termină pauza și pe vedem care e procedura la intrarea în Vietnam. Pentru a intra în Vietnam este nevoie de viză care se poate lua doar online, din ce am înțeles, deși pe internet scrie că se poate rezolva și la intrarea în țară, dar tot online, e practic visa on arrival, adică e viză, sau cum să zic. Se completează un formular pe internet, unde se dau o grămadă de informații, te întreabă inclusiv religie, inclusiv loc de muncă, unele sunt obligatorii, altele nu. Dar e prima dată când se cer astfel de date, unde lucrezi și religie și... După care se face plata cu cardul online, viza costă $25, da? Și valabilă 90 de zile, din momentul în care intri în țară. Și perioada de valabilitate, din momentul în care aplici, e de 6 luni. Deci, practic, de când ai primit viza, 6 luni de zile poți să intri în țară și să stai 90 zile consecutiv. Și durează până se primește viza undeva la 3 sau 5 zile, depinde de cum se procesează. Noi cred că am primit-o cam a 4-a zi. Da, cam așa. Dar se recomandă să aplici mai devreme, pentru că uneori durează și 2 săptămâni, dacă sunt foarte multe cereri sau apar alte situații și dacă, având în vedere că nu poți intra cu viza on arrival, adică să plătești viza când intri în Vietnam, atunci e o problemă dacă nu ai primit viza și trebuie să intri sau să ieși din țara în care urmează să ieși pentru a intra în Vietnam. Deci am văzut aici niște sticle, cum ar fi sticlele cu pălincă la noi, doar că aveau cobră băgată în interior. Când bagi para la noi, așa era șarpele acolo. Am ajuns!
Ascultați liniștea orașului. Eu n-am văzut în viața mea atâtea scutere și motociclete la un loc. Mergem la cazare, o să vă povestim mai multe după. Face aici. Hai că ăștia merg cu motorul și pe trotuar, n-au treabă. Trotuar nu-i trotuar. Stai, tanti, să nu dai peste mine. Da, ce să zic, am airbag-uri față-spate. Noroc cu rucsacii. Hai, nene, dă-te, că trebuie să ajung și eu la cazare. Pe aici trebuie să ne băgăm. Asta-i? Nu știu. Ngọc ơi! Cred că e vecina și îi cheamă pe proprietar. Ngọc đi đâu rồi con? Asta e clădirea. Cred că da. Lép cha rồi. Bấm điện thoại đi. Hello. Hello. Xong kêu chủ nhà. Không, điện thoại đi kêu chủ nhà. Ai înțeles tot, nu? Airbnb. Deci, tanti bătrânică i-a sunat pe proprietar și vine cineva în 5 minute. Și între timp mi-a adus și scaun să stau. Ziceți voi că nu-i drăguță. Ce are ea cheia? Deci de ce nu ne-a dat-o dinainte? Mi-a deschis ea să intrăm într-un fel de curte interioară, dar tot așteptam să vină cu cheia de la cameră. E în cameră. Da, Pare curat așa? da. Aici e patul. Aici avem birou. Am și o oglindă mare. O bucătărie. Și aici baie. Chiar ok, nu? Da. Asta că e la parter. Și nu avem... Demisol? Nu, parter, Nu la nu? demisol, chiar la parter, da. Da. Și nu avem geam afară. Dar, acum e ok. Oricum stăm o săptămână și în Ho Chi Minh cam greu am găsit cazări care să nu fie așa, pentru că așa e orașul. Foarte multe, un străzi, multe alei din astea înguste și blocurile sau clădirile sunt una între alta. Și aici mai erau și sus camere, dar sunt ocupate. Când afară 2-3 zile nu prea am găsit și atunci am zis că n-are rost să ne complicăm. Uite, avem aici prosoape. Da. Nu că așa e ok, ca și bucătăria și, sunt ceva vase pe acolo. Până ne obișnuim cu mâncare, uite, avem și supă la plic. Ne-au lăsat astea. Da, frigiderul... Uite, plită cuptor cu microunde. Și mai e și aici o plită. Avem apă, ceai, suc, bere. Trebuie să întreb dacă astea sunt incluse în preț sau separat.
Păi da, dar ar fi trebuit să scrie undeva. Păi poate scrie pe acolo pe Airbnb, nu mai știu exact. Că și dacă ne lăsau, nu cred că ne lăsau atâtea. Face inspecția. Da, să văd ce sunt pe chestii. E ok, na, acum. Avem tigaie. Nu știu, ei nu prea folosesc sau... Nu cred că avem. Un gândac. Dacă vrei. Nu e viu, nu mișcă. Nu știu, las că vedem noi, o să mai facem noi pe aici. Nu? Deci a fost ok până la urmă cu ștampila în pașaport. Ne-au dat înapoi pașapoartele tot cu ștampile și a fost în regulă. Ne-am făcut grijă degeaba. Dar nu mi-am făcut griji că nu-mi dă pașaportul, doar că... Era ciudat că ne-a luat pașapoartele cineva care nu lucra la vamă sau știi. Da, adică oficial sau cum să zic, recomandat nu e să dai pașaportul la nimeni. Pentru că, na, se pot, în zona asta sunt tot felul de, cum să le zic, grupări, se zice, care în Cambodgia, în Vietnam, care încearcă să obțină diferite chestii cu bani, cu... Apropo de asta, nu v-am zis că când eram în Cambodgia, am pățit o situație cu cardul pe care îl foloseam să plătim pe Airbnb și cumva datele de pe card au fost luate, adică, na, eu zic că de la Airbnb, pentru că cardul respectiv îl foloseam doar la Airbnb și am plătit viza cu el pentru Cambodgia, deci ori la plata la viză s-a întâmplat ceva, ori la Airbnb, pentru că acolo e salvat tot timpul. Asta e partea urâtă Da. la Airbnb, că datele rămân acolo salvate, cu acel cod de plată, sau cum să zic. Da, CCV-ul. Chiar dacă el nu poate fi folosit fără acordul proprietarului, pentru că vine mesaj pe telefon, dar na, banca m-a anunțat că nu mai poate fi folosit cardul, că a fost încercat, a fost o Blocat. tentativă de a fi folosit de altcineva. Deci, Da, ideea e că nu ne-au dispărut bani, nu... da, deci nu a fost Era problemă. totul în regulă, doar a fost blocat cardul. Anulat. Și anulat de tot, adică nu mai poate fi folosit și trebuie făcut altul. Da, și de asta zic că, na, la Airbnb, atenție cu cardurile, pentru că după aia am citit foarte multe pe internet și se pare că de când e atât de mare platforma, e foarte vizată de cei care iau datele și nu știu cât de sigure sunt Da. astea, sistemele lor de anti-copierea datelor la carduri. Da, dar asta a fost ok totul, cu drumul chiar super ok, ne-a lăsat mai aproape de cazare. Da, asta am vrut să zic că, în mod normal, era o singură oprire, undeva mai în centrul orașului. Da, chiar în zona 0 a orașului. Doar că, după ce am văzut că cumva ar fi traseu aproape de cazarea noastră, l-am rugat să ne lase mai înainte și am coborât în mijlocul străzii și de acolo am mai mers vreo 500 de metri Da, pe jos. cam așa, 500 metri, kilometri, nu știu Pentru exact. că puteam să luăm taxi sau autobuz, doar că nu avem deloc dungi, trebuie să schimbăm bani și se plătește doar cu cash, deci Da, pe el scria că și cu card, dar erau păreri și păreri, depinde de rută. am zis și... că nu ne mai complicăm și am ajuns și am mers pe jos și a fost ok. Și trafic era foarte aglomerat, ne făceam jumătate de oră până ne coboram în autobuz, după luam înapoi, practic, taxiul sau autobuzul, ne făceam încă jumătate de oră și... Da, păi am făcut mai mult decât trebuia să facem. Da, da, pentru că la VAM am stat mai mult, că au fost ceva probleme la doi călători, care cred că erau din zona India, probabil, și ei nu au avut viza pașaport obținută de cei de la transport și atunci au trebuit să stăm până au rezolvat și ei. Trebuia să facem 6 ore și cred că am făcut 8. 8. Bine, din care o oră am stat în autobuz în oraș, de la intrarea în oraș până... Da, e în foarte centru. mare trafic, e haosul haosurilor. N-am văzut așa ceva. Ho Chi Minh e cel mai aglomerat oraș din Vietnam, deci nu Hanoiul, cum am crede, pentru că Hanoi e capitala. Da. Ho Chi Minh e cel mai aglomerat, undeva la... 3 milioane și un pic, nu? Nu, cred că 7-8 milioane Da? de locuitori, da. E o adevărată aventură să mergi pe jos, pentru că de mașini te mai ferești dacă nu vin ăștia din toate părțile. Inclusiv pe trotuare. Da. Avem ceva antrenament din Phnom Penh, dar... Da, n-a Aici fost. pare Dacă mai- vii din România sau din Europa și aterizezi aici, cred că e șoc. Da. Da, deci ne vedem cu noi aventuri din Ho Chi Minh. Și cu furnicile din Ho Chi Minh, uite câte sunt. Aia e rău, că nu vezi cazările și... Am uitat să vă zicem cât plătim aici. 100 de lei, nu? Da, În jur de 100 de lei, cam așa, da. Cu tot cu taxa de Airbnb. pe noapte.
Ai tot ce trebuie, mai puțin tigaie. Oamenii ăștia n-au auzit de tigaie. N-am avut tigaie nici în Cambodgia. Da. Am ieșit în oraș pentru că avem mai multe misiuni. Stai să nu dea peste noi. Trebuie să scoatem neapărat bani, că nu avem niciun dong din ăsta vietnamez. Și să găsim o cartelă, eventual. Cam totul e cash aici, din păcate, și la autobuze. Oamenii nu prea înțeleg nimic, nici măcar cash, how much, card, sim, nimic nu înțeleg. Și da, am vrut să luăm autobuzul, să mergem în centru, pentru că ne-am gândit că acolo o să găsim mai multe exchange-uri sau bancă sau un loc de unde să luăm sim. Doar că n-am vrut să mergem cu autobuzul pentru că nu avem cash. Ca să luăm Grab trebuia să ne întoarcem la cazare pentru că nu avem internet. Da, e așa, e în prima și a doua zi. În orice loc nou, în orice țară. Da, și e foarte mare gălăgie și trafic și calm. Am dormit ok, pentru că nu-i gălăgie acolo unde suntem, că ați văzut că e cazare așa, într-un gang, pe o străduță îngustă. Dar pe stradă abia mă aud cu laud. Trebuie să vorbim tare ca să ne înțelegem. Și trebuie să fii tot timpul cu ochii în patru. Să nu te calce careva. Pentru că Aici e merg banca. cu scuterul și pe trotuar, poftim? Aici e banca, una dintre ele. Asta e. Da. Am găsit o bancă pe Google Maps. Să vedem dacă putem să scoatem bani cu Revolut. Na, acum asta e provocarea, să traversăm. Acum, de pe ăsta. Acum încă nu e chiar așa de aglomerat, dar aseară a fost ceva de Doamne ferește. Găsește aici căști de vânzare pe toate drumurile. Adică toți merg cu scooter sau cu motocicletă. Gata, am scos niște bani de la bancomat și mi-a dat bani, sunt de plastic ca la noi, ca în România. Așa arată, dongi vietnamezi. Doar că mi-a dat doar două tipuri de bancnote și cred că e ok să schimbăm. Asta e cea mai mare, parcă. De 500 de mii. 1 leu e 5500 de dongi. Da, Da, cam așa. da. Deci poate fi complicat cu conversia, cu schimbul Da, că la valutar. ei prețurile sunt miile și sutele de mii. Și milioanele, da. Da. Și nu acceptă dolari, decât la anumite chestii foarte rar, astea la hoteluri sau... Da, așa cum... Și ți-o luat comision. Păi sper că nu. Pe internet scria că asta, Vietnam Bank sau cum se numește, Vietnam Bank, că nu ia comision și mai este încă una. Trebuie să verificăm. Da, când avem acasă sau avem internet, o să verificăm. Și la bancă cursul valutar pare ok. La schimb am întrebat, dar asta mai întâi să vedem cât e cât scoatem în Revolut. Deci cred că nu poți să plătești deloc cu card în autobuz. Poate în auto, nu mai cum claxonează ăștia. Și acum mergem în centru și am plătit 1,80 de persoană, cu un bilet. Aici, în zona centrală, e mai curat și străzile sunt curate.
Când te plimbi așa pe străduțe de astea mai secundare, miroase tare a gunoi. Pentru că oamenii lasă gunoiul pe stradă. Și se claxonează în prostie. Doamne ferește. Deci numai claxoane se aud în continuu. Acum nu-i trafic de la... Acum nu-i trafic, asta e chiar lejer. Da, bine, ora 3:30. Pe la, 4, pe la 6 e prăpăd și dimineața când pleacă oamenii la serviciu. Auzi. Uite, turiști. Uite că au și autobuze de astea noi, năuțe. Mai puține, dar sunt. Și clădirea asta, cred că e o piață. Așa apare pe După ceva cum de pare. shopping, dar văd că scrie bancă pe ea, nu știu. Apare ceva de suveniruri și local food. Da, După cum se vede, e o piață. hai să mergem să vedem dacă găsim ceva local food. Oricum e foame, nu? Da, ne e cam foame. Și aici e foarte interesant cu semafoarele. Adică, Repede. Păi nu au verde în față, vezi? Acolo e un semn. Acolo sus, e o cruce. astea sunt din alea de o persoană? Da, cred că da. Uite, vezi? Deci ăla e semaforul pentru pietoni, ți arată că e roșu. E interzis să treci. E o cruce roșie, un plus. Da, și numai în partea cealaltă, dacă te întorci, de unde am venit noi, e semafor clasic cu omul care e roșu sau verde. Păi și n-am înțeles care e regula. Deci dacă semnul la roșu e aprins, crucea aia roșie e aprinsă, Așa? nu ai voie să treci. Ok. Și înseamnă că e roșu. Păi și omul roșu înseamnă tot că n-am voie să trec. Păi da, dar într-o parte nu există. Deci aici nu vede niciun om roșu. Eu am crezut că are legătură cu intersecția sau ceva. Păi are legătură, dar M-am uite, gândit că vezi? de-aia e plus. Acum ai stins și acolo e verde în spate. Da, ok, o aleagă în sens. Deci când e verde semaforul, acolo nu e roșu aprins. Da, da, am înțeles. Când e roșu aprins, ăla înseamnă că n-ai voie să treci, că e roșu semaforul. Am înțeles. Cu acest sfat al tău, oamenii o să știe cum să meargă. Dar noi că am stat la semafor 4 ture odată și de-am trecut, că am crezut că e roșu. De fapt era verde. Ai văzut? Se duce la șocanii. În flutură acolo Da. sus. Și tot timpul lângă steagul Vietnamului și steagul reprezentativ pentru Comunist. partid. Păi și ce, vrei să intri în piață? Nu vreau să intru în piață, dar acolo se ia ca și mâncare tradițională sau locală. Da, hai. Deci ne-am pus aici în piață la niște meserii astea înguste, că așa se mănâncă pe aici. Mergi și pleci, nu stai mult la aia. Da. Și au pachetele din astea de primăvară pe care tot am vrut să le încercăm. Spring rolls sau summer rolls. 50.000 de donja înseamnă cam până în 10 lei o porție. Cred că da. Și ne-am luat una de asta și una de asta ca să vedem cum sunt. Da. Nu știu dacă să mai ieftin în altă parte, că la aici e destul de turistică zona. E chiar în... Da, dar ești în piață, adică cât de ieftin poate să fie. Păi ești în piața aia cea mai turistică. Order, yeah. Vegan, vegan. Așa prețurile la mâncare, din ce am văzut, sunt mai mici decât în Cambodgia. Da, da. Da, și chiar și la sucurile astea, văd acolo în spate că sunt fresh-uri de fructe, de tot felul la 20.000, 25.000. Deci, aia vine cam 4 lei, dacă calculezi bine acum repede. Ở dưới là có chỗ ngồi công tắm. Și o gălăgie, Sunt mulți turiști pe aici. da, pe piață și cu suveniruri, cu obiecte de artă, cu tot felul. Da, hai, că aici se pare că avem variante vegetariane. Da. E cam mică porția, de așa ieftin. Și astea sunt foarte uleioase. Astea sunt alea prăjite. Ce au înăuntru? Nici tu nu știi ce mănânci. Are pește aici? Păi a zis că e nou-mit, acum... Încă e pește. Da, e bun? Da, nu e rău.
Și ăla e ceva sos? Adică da, un pic cald. Nu chiar sos, e degrabă... Vă-ți plac? Da, e un pic cald încă, nu dau seama. Da, bune. Are morcă. Nu știu dacă e pește. Bine, noi pește mai mâncăm. E singura carne pe care o mai mâncăm așa din când în când. Nu Da. des. Eu sunt curioasă de alea crude. Astea da, parcă am leioase, dar o să mănânc și eu. Au venit și celelalte care au salată, legume. Asta e tofu. Da, tofu. Da, în foiță din aia de orez. Dar Da, chiar deci că e- am gustat și astea și chiar îmi plac. Da, bune. Sunt Și acolo e un fel de varză murată. Da, nu-mi dau seama încă dacă e pește sau nu, Așa pare pe gust. Sau dar ceva... sunt foarte bune. Ca rău că nu scrie pe ele dacă... Ce au în interior, știi? Nu scrie nimic, tu comenzi după poză. E bine că scrie în engleză totuși. De chiar îmi plac. Da. Mai mi-au de astea. Varză murată, delicioasă. Îi aplaudă urechile cu o dată de varză murată după atâta timp. Da, murăturile lipsesc din Asia. Adică alea murăturile clasice pentru noi acum. Uite, asta e ceva sos cu alune. Da. Dar ca asta cred că o să le iau cu mâna. Păi ia, dar trebuie să le dezlipești așa. Că se lipește foița aia de orez. Un fel de Are- sarma. Are da, sarmale, practic. Da. Cu tofu și ceva salată sau Eu altă. mi-am dorit de mult să încerc chestiile astea. Dorința Este se împlinește. îndeplinită. merge cu un sos? Da. Sau încerci fără? Sper să nu fie foarte picant. Da, deci uite, are ceva verde. Și aici în partea asta alte orez, tăiței, cred că. Bun, are orez, legume, ceva salată, germeni din aia de grâu sau de ceva și tofu. Doar că foaia de orez e foarte Elastică. elastică și greu de mușcat, da. E bun. Sunt germeni, da. Este vede aici, rădăcină. Mai mult îmi plac celelalte. Bune Da. și astea. Teoretic astea sunt mai sănătoase, că nu sunt prăjite. Da. Dar dacă tu iei de două feluri, e ok. Eu pot să fac și eu din astea. Nu dacă poți. Că aici găsesc foi de asta de orez, am legume, pot să ce vrei tu de ele. Da. Îți faci un sos. Am rezolvat, după cum ați văzut, cu banii, am schimbat niște bani, adică am scos de la bancomat. Cu cartela încă n-am rezolvat, pentru că n-am găsit o, cum să zic, reprezentanță de telefonie mobilă. Am găsit doar cartele la agenții de turiști și la tot felul de chioșcuri, dar aș vrea să găsim una unde este reprezentanța de firme care sunt aici, ca să vedem care e cel mai bun pachet, pentru că dacă stăm cumva 3 luni, cât avem viza, Aș vrea să ne luăm o cartelă care să... cu internet care să fie valabil o lună și poate nelimitat, să vedem ce găsim. și ce să zicem, ne-am venit un pic cu haosul de aici. Da. E Aici, haos. prin centru, mai sunt treceri de pietoni, semafoare, dar în zonele care se îndepărtează puțin de centru, deja e foarte greu să treci strada. Acum deja se intensifică și traficul. Suntem într-o stație de autobuz, așteptăm să vină autobuzul să ne întoarcem de unde am plecat. Să mai facem niște cumpărături și cam asta e ziua. Mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare. Tot din nou și mie.